Salutare! Astăzi suntem aici alături de un băiat numit Găbițu, normal că știți, de pe Stone City. Și ne-a venit aseară o idee când jucam și noi Fortnite. M-am zis, bă, face și noi un SMP de Minecraft modat, doar duo, adică doar eu cu el, hardcore. Așa că ne-am băgat noi modurile frumos, ne-am intrat, am făcut serverul frumos, hardcore. Și hai să începem și noi șmecherii aici. Fii atent. Ah. Luăm lemnul ăsta și după aia am eu un instinct, mergem în partea aia. Trebuie să stăm și noi în ăsta, în pământ, gen să ne facem ca să avem grijă mare, să nu murim. Da. Să nu Deci moară, dacă adică. aha, Ce să moduri ai nu băgat? murim. Explică și tu cum funcționează modurile astea. Bă, păi am băgat, mai întâi am băgat niște tool-uri de la Vanilla, să ne ajute gen hammer și mai multe chestii. Ok, văd aici că crafting recipe, backpack-uri. Da, backpack-uri, chestii de astea gen să ne ajute să bigger sticks Aha. și mă gândeam să mai bag. Ce, ai băgat chestul de la mai mari? Gen să poți face chesturi mai mari? Chestii mai mari, cred că da, nu mai știu. Nu mai țin minte, pe toate pe care le-am băgat. Da, mă rog, bun. Hai să o luăm într-o parte să ne găsim și un loc de căsuță sau ceva. Hai go. Că vine seara de Crăciun. Am puțin nasul înfundat, așa că îmi cer scuze, sunt așa puțin. Ce mă, că eu sunt răcit de nu mai pot. Eu am nasul înfundat, dar... Ia uite ce vede ochiul meu, sat. Ochiul tău vede multe, mai puțin ce trebuie. Ochiul meu vede sat. Ochiul tău e prost. Ah! Ochiul meu nu e prost. Ca și tine. Ia vezi. Ma. Fură paturile de la ăștia că... Bă, lasă paturile, mă. Bă, putem să mâncăm dovleci? Nu. Mă duc să iau uit. Ia, eu mi iau pat. Sweetberry. Ok, mersi. Poate găsești și pe aici uit. Zic și eu. Și ca idee, gen ăștia care vă uitați acum la video, asta nu înseamnă că se termina cu Stone City. Stone City o să fie un SMP care chiar o să țină. Asta Exact. înseamnă doar că am început o nouă serie în paralel cu ea. Și vom face asta, seria aceea de Stone City și alte jocuri, o să vedeți, adică nu vă dau spoiler ce o să punem pe YouTube. Numai că vreau să fac și un Q&A, așa de început, așa că vreau în comentarii cât mai multe întrebări. Adică tot ce vă vine în minte scrieți acolo în comentarii ca să mă întrebați. Chiar vreau să fac un Q&A, așa că am nevoie de întrebările voastre. Să mă puneți la întrebări să știu ce sunteți voi curioși. Curioși, am găsit armură deja eu. Eu n-am găsit nimic, doar mâncare. Păi dacă tu ești prost, uite la asta mai întâi. Hai să dormi. Du-te într-un sat, într-un tața și dormi. Culcă-te, m-am pus în pat. Păi și eu. Bă, dar e nașpa că nu e pe 1.19 și suntem pe 1.16, n-am așa de mult pe 1.16. Bă, pe ăsta merg cel mai bine modurile, așa E minatul diferit, sunt toate diferite. Da. O mamă, dar armură de diamant pe câini. Nu știa. Măcar avem netherite. Ia uite-l pe ăsta, deja are... Păi da, am găsit. Firarul ăsta mai gol decât tine. Pe așa o leacă sprăjini și nu ești. Hai, vreau la un foc aici de tabără. Lasă-mă făcut de tabără, că nu te săptu. Uite vigilă. Eu fac să mănânc. Vigilări? Nu trebuie să mergi departe de village-ul ăsta. Vrei să vezi că dar nu stăm în village. Diamante, na. Ce face? 3. Bă, și pe Stone City și pe toate SMP-urile, dacă găsesc un sat, trebuie să găsești diamante, așa se întâmplă mereu. Sunt primul care găsești diamante, ori la minat, ori în saturi, ori ceva, diamante. Spune-mi că ai mâncare. Mănâncă tu ăsta, ia. Ca să mergem și încolo, gen. Unde? Poate mai găsim câte ceva. Încolo, așa. Direct. Poate că văd că e ceva plins și o să fie mai mișto. Nu prea mi se încarcă ceancurile mie.
Multe oi. Cred că aici stăm pe câmpie. Mai găsim un munte ceva și facem acolo un munte. Bă, da. Dai seama dacă... Și murim merg ca proști, facem fermă de iron. Nu mai murim ca proștii când face ferma de Iron. Nu pot să... No, înainte să închidă pe canal, voiam să postez un videoclip. Aveam un videoclip filmat tot cu Gabi de hardcore. Nu era modat, era hardcore simplu. Și am zis în primul episod facem fermă de iron. Ne-au omorât golemii de la fermă. Exact. Păi dacă l-am pus pe lupul să-mi facă mie fermă. Vezi că ferma era concepută bine, numai că era din cauza că n-am făcut-o sus și n-am făcut-o în apă gen oceană. Lasă că data viitoare e mai bine. Practice makes perfect. Ia zi. E ciudată câmpia asta. Uite aici, uite aici, uite aici, uite aici. Aici? Mhm. Și nu Ok. începem cu baza în munte, iar apoi facem una pe munte, gen. Uite pe ăsta. Ca să-mi dau și eu să-mi dau Sau nu știu, să fac habar mapa n-am. mai mare, ok? De unde fac mapa mai mare? Du-te în setări, la Așa. controle. Și ai acolo Xairos minimap. Și trebuie să fie enlarge map. Sau ce era? Toggle minimap. Ah. Unde-i mă Ia, toggle? merge. A, nu. Nu mai știu care era sectarea. Parcă pe mâine era. Sau tab, nu. Da. Da, trebuia să Am făcut serul noi pe ăla. zoom out, zoom in. Minimap settings. Toggle minimap. A, nu, Ză doar o face mai mare. Da, știu asta. Am văzut. Toggle mini, cred că toggle minimap, ba nu. Nu, ăla e altceva. Habar n-am. Dar deja 7 minute în care n-am făcut nimica noi, așa că... Asta că editezi. Nu, că asta nu vreau să le editez părțile astea. Bun, dar noi o să căutăm un loc de bază, ne apucăm și revenim din acel loc. Hai bă, lasă minimap-ul. Hai mă, șefule! Bine. Îl las doar Zi pentru... unde facem bază. Păi, hai înapoi în sat. Nu în sat. La unde? Nu în sat, rămânem în zona asta. Uite, vină cu aferent. Vină cu mine, spate, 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 spate. Oh, brr, oh, mai ușor! Vină cu aferent. Mamă, bag și replay mode. Știi ce de-astea fac cu replay mode? Cum bagi play mod? La moduri. Și cum bagi? La moduri. Și merge, gen, după ce ne jucăm noi acum să bag? Da, și apoi o să, tu când ai așa, se filmează și poți să te privi oriunde pe mapa. Păi E nu, gen, îmi filmează ce am făcut acum? Nu, doar dacă dai tu record. Unde facem, bă, și ce facem? Că deja fac urât, mă Păi enervez. mă nebunești, bă, că ți-am zis să mă lași. Nu în sat, aici câmpia asta. Vrei, bă, să rămânem pe câmpie, gen? Da, hai. Uite acolo, vă tu o groapă. Hai că eu mor de foame. Ce groapă, băi, băiatule. Uite-mă aici. Vezi că vrei aici. Uite aici, Păi, băiatule. fix aici, în locul ăsta înalt aici. Da, fix aici sus. Da, băi, să fim regii lumii. Eu să facem Bine, ce ferme. Sau vrei aici, pe ăsta? Bă, Sus, pe el. hai sus aici. Regii. Ce-ai făcut, mă? Te-ai dus până? E tunel. Acolo. Hai aici așa. Nivelăm aici și facem așa sus. Mâncărică. Există? Mâncărică. Bă, ia și tu 6 de ăștia. Pune-i la prăjit. Stai că mă duc să iau cobblestone. Adevărat, știu cobblestone. Și ca să facem și unele, ca să mă duc eu apoi
Omor animăluțe pentru mâncare. Mă ocup eu de aia. Te ocupi tu, mă duc eu la minat? Da, cred că o să te duci tu la mine. Pulling up and you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving. Run it up like a nigga earning. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pulling up and you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving. Run it up like a nigga earning. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. I don't wanna talk, gotta listen. Diamonds on me drip, I'm a wishing, wow. Don't know what you seen in me, girl. You was my all, you believed in me, girl. First day we spent was not real to me, girl. Next time I promise to give you the world. Diamonds be shining, you dripping in pearls. Girl, I ain't lying, you know you my world. Girl, I can't pass up on my love. Addicted to you like a drug. Hoping that this is enough. Running to you, you the one. Running to you, you the one. Pulling up and you know I'm swerving. Ce e aia? Uite în partea asta. Nu vezi alea, liniile alea multe în față? Nu-mi vine să cred așa ceva. Asta nu e Stronghold. De ce? Hai să mergem. Deci dacă e Stronghold, bă, să-l găsim fără să vrem. Să-ți dai seama? Bă, e Bă, Stronghold! ăsta e 100%. L-am găsit Stronghold de prima. Fă stânga, fă stânga, fă stânga aici. Stânga aici. Bă, ăsta e, fii atent. Am găsit. Am Dar găsit thumbnail. Nu știm unde e. Asta am găsit de la. O fi E în mai, jos. mai jos sau mai sus? Stai, dau eu în sus un pic. Nu, în E în jos. un jos. pic. E în jos, e în jos, e în jos. Ah! Nu cred. Ăsta e, crede-mă, ăsta e Stronghold-ul. Că n-are ce structură să mai fie așa. Bă, unde e? Mai în jos? Bagă vizita, bagă ăsta, Nu, nu vin văzătorul. jos. Bagă vizătorul. Ce e ăsta? Aici e. Ne-am luat la... Aici nu am crezut că am găsit Stronghold-ul din cauza că am văzut pe minimap niște dungeaiurea, așa că am plecat desperați după el. Numai că ce să vezi, nu era nimic, nu la mare țeapă, era doar un mineshaft. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pulling up and you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving. Run it up like a nigga earning. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. Pull up in a rose, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Vom pe ea international cu minatul, ați văzut acolo, am fost Gabi, a minat. Bă, deci hai să vă spun despre modul. Nu știu care e modul cu uneltele OP, gen, poți să creezi unelte care spar 3 pe 3. De exemplu, la More vanilla Pickaxe-uri? class books. este hammer pe care îl craftezi din 9 pixuri de același fel, adică faci 9 pixuri de iron și îți dă un hammer care minează 3 pe 3 și minează decât ce minează și minează decât stone, adică nu minează dirt sau alte chestii care nu țin de minea cu pickaxe. A făcut lag. Dar să printezi atunci decât ăsta. Uite, facem așa, plantăm separat atunci. Așa. Și-a dat seama lupus cum trebuie să planteze. Bun. Episodul viitor o să ne ocupăm puțin de locul ăsta, strângem mate. Fii atent, Gabi, ce ca să facem zi Zi. repede. Zic ce ca să facem. Medievală, te rog. Ok. Avem materialele deja, vezi că a crescut ăsta, sparge-l. Deja! Fii atent, fii atent. Lag. Uite, deja avem materiale pentru casă. Gata. Easy. E opero modul ăsta. Pune și tu acolo 2 dale. Timber e plugin-ul ăsta, cred că îl știți. E Bun. mod. Mod. Falling tree.
plugin, ce căcat o fi el, Timber. Yes. Bun. Dar știu că asta face hardcore mai ușor, numai că tema hardcore rămâne aceeași de a supraviețui. Așa că episodul viitor ne apucăm de o casă frumoasă. Facem un timelapse de la mișto cu replay mode, revenim cu replay mode acum că suntem Minecraft modat. Și ne revedem. Ciao.